Ne întâlnim din nou, oameni buni. Pentru început vă voi arăta cât a săpat micul nostru Cory. N-am găsit încă minerale, dar e bine. Îl mai reține, mi-a dat niște cărbune. Uite cum transportă săracul. Strâng, îl bag în energy condenser și îl folosesc când am eu chef. Ce să-i dau la făcut? Da. Și pentru început coal. Așa. E bun, decât nimic. În fine. Deci, am făcut un combustion engine. Perfect. Perfect. Pe care îl vom munța chiar și îi vom da. What is that? Cum funcționează motorul ăsta nesimțit? What? Oh, ce-l alimentezi, mă, nerușinatule? Deci, 1. Veni exact pe aici. Cu tine n-are nicio legătură, pricepi? Serios? Why you don't work? I say work. Why you don't work? Are you kidding me? Cheltui tata iron pentru tine că stau și să mă uit? Mai bine mai fac un Steam Engine. Ăla, pe ăla mă pup asta. Dacă știi cineva cum funcționează, să-mi dă în comentarii. Oameni buni. Așa. Cum fac un chestie de-asta? Chestie de-asta, așa se numește chestie. Facem din nou două de astea. Ah. Pac. Pac. Un, doi, un, doi, un, doi, un, doi. Un, doi. Așa. Am așa astea. Piston. Pam, pam, pam. Vine. Pam, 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 pam. Un de aici și un de aici. Un piston. Glass. Astea trei aici. Și asta aici. Și am și încă un Steam Engine. Sau este un pic. Bun. Te vom lua de aici. Dar stai să încercăm ce poate trebuie curentul. Așa, l-am luat. Zic chestii în curentul, poate. Așa. Să știți, deci nu vă impacientați, oameni buni. Tu vii aici. Trebuie să fac ceva, trebuie să fac ceva, trebuie să fac ceva, să nu... Pipe-uri enervante. Să ungem motivele pentru care urăsc pipe-urile. Nu funcționează cum am eu chef. Și dacă nu funcționează cum am eu chef, nu-s bune. Așa. Asta vine aici. Stai să-l capturez.
așez. Așa. Asta nu mai ridicăm. Una. Am mai ridicat. N-am mai ridicat în altă direcție. L-am ridicat. Bam. Așa. Stați un pic. Stați așa. Stați un pic. Și când stați un pic, să mai stați un pic. Nu știu ce am de să cânt, să iau un pipe și să mă car de aici. Serios? Nu mai am pipe-uri. Are kidding me? Să nu mai am pipe-uri. Mai fac dacă nu mai am, că doar am. Pam, pam. Pam. Și acum să mergem, că poate îmi dă diamond. Poate găsesc... cât cobblestone. Pac. Cum nu se mai pierde? Și bineînțeles că nu am căul. Ăla mai are săracul, dă înainte, cu putere. Să vedem ce să mă prindeți niște gravel. Că bineînțeles. What? It's annoying me. Nope. Are you kidding me? I need some coal. Why don't give me some coal? Because I need coal. Good man. I will take one coal from you. Hai mă, deschide-te. Dă-mi un coal. Așa, restul ți las. Că am la gravel și la de-astea. Hai mă, ce? Nu mai ajungi. Nu te atunge de paipurile mele nesimțite. Ploaie nesimțită că se atingi mele paipuri. Ce fac eu aici? Dacă pun ce? Păi iar am stat prea mult. Firar să fie. Pare rău, oameni buni. Din nou trebuie să ne despărțim. Pa!